haideți să punem și capacul la caseta de Gheberi, da? Ăsta e capacul. Dar prima dată trebuie să rupem plasticul ăsta de aici, da? Așa, se scoate capacul. Eu de obicei fac cu papagalul, dar o să probez cu cutter-ul. Așa, să avem grijă. Nu, las că fac cu papagalul, că așa am să mă chinui. Ceva de genul se face, să nu vă speriați. Vedeți, când filmez e normal ca să nu fie ceva care să nu se rupă repede, că normal astea se rup foarte repede. Așa. Și iar acum la sfârșit procedăm cu cutter-ul. Vedem așa surplusul ăsta. Așa, și vedem ce unde mai așa. Puțin. Așa, acum, înainte să punem toate șmecheriile care vin puse, desfacem aici la interior. Aici vedem dacă totul e în regulă. Vezi, nu erau puse astea. Așa, dacă tot am scos. Acum, flexibilul trebuie conectat, da? Că după aia ziceți că nu mai avem apă și nu se mai oprește apa. Așa, aici avem acolo. De obicei la mână se închide aici, care garnitura aia de gumă și nu lasă să curgă apa. Așa, vedem și aici să fie închis. Așa, iar acum punem înapoi, da? Deci, așa, ele trebuie să împrindă acolo. Facem o probă, așa, pac. Ok. Acum punem capacul înapoi. Nu știu de ce mă grăbesc eu. Mă grăbesc ca... Bine, stai când filmez. Vrei să arăți la oameni că se face repede, dar când te duci la ei stai cu 2 ori. Așa. Aici avem capacul, da? Așa frumos rupem sigiliul. Îl dăm deoparte momentan. Așa, aici avem șurubelele și cu așa, să vedem așa. Ca să luăm măsura, eu îl rup de aici. Ceva de genul, da? Rupim și pe asta, deci asta cu urechile, da? Așa. Că vine pusă această casetă, da? Cum să-i spunem? În fine. Ușurel, ușurel. Vedeți astea 2 găuri? Aici sunt urechile care... Stai așa, că ăsta mă supără aici, că... Așa, și astea se introduc așa, ceva de genul. Fac.
Zic și eu ceva de genul, parcă n-ai pus niciodată, știi? Așa. Iar acum țineți puțin presat și ridicați, pac, și el se închide bine, da? Ăsta în jos. După aia avem siguranțele astea albastre. Și împingem, pac, și asta o coborâm. Așa. Și el acum e stabil. Acum, astea sunt de la pulsant, da? Așa că vedem. Uite, prima dată rupem 1, 2, 3. Lăsăm asta la altă. Așa. Și asta la fel, intră. Așa trebuie să găsim poziția ca să ne intre. Așa. Deci și aici noi trebuie să facem, să aveți, uitați. Asta intră, trebuie să dai așa ușor și îți intră, nu e prin filetare. Și la sfârșit, când crezi că au ajuns la... Hai că iar mă grăbesc și iar vorbesc ca... Deci, astea nu intră prin înfiletare, da? Ca să băgați așa ușor. Trebuie să aibă locșorul care intră ele, da? Așa, mai băgăm o dată. Să nu fie prea în afară, da? Când punem pulsanța aici, să nu curgă apă singură. Și când l-am fixat, facem așa o dată. Poc. S-a auzit poc, el s-a blocat. Așa, facem încă o dată. Cu ăsta la fel. Îl aducem până aici. Și poc, s-a blocat. Acum verificăm să nu stea pulsanțe, să împing astea două șurubele în ele, da? Uitați, când îl punem, așa punem de jos, împingem în sus puțin și îl lăsăm. Uite, vedeți, ăsta e bun, ăsta nu e bun. Înseamnă că o să-ți curgă apă tot timpul în wc. Așa că îl dăm jos înapoi, desfacem la fel și îl mai împingem puțin înăuntru, da? Ăsta cum e? Pac. Ia să vedem. Punem înapoi capacul. Vedeți? Uite, ăsta e bun. Ăsta nu e bun. Deci și ăsta la alt trebuie umblat la el. Pac, îl desfacem, îl împingem mai înăuntru. Trebuie să facem așa până ce joacă pulsanții așa. Da? Că așa înseamnă că el îți împinge și îți ridică supapa aia care e în bazinul de apă și îți curge apă în wc după aia. Ok. Ia să vedem acum. Acum eu zic că e ok. Deci ăsta e modul. Uitați. Vedeți, așa trebuie să fie. Fac. Deci când dați în pulsanții ăștia trebuie să se miște așa puțin, da? Ca să știți de la mine. Și cam așa arată și capacul gheberit la vasul de apă. Acum facem puțină curățenie și ne apucăm de bideu, da? Deci, dacă vreți să vedeți și bideu, facem un alt video, că e prea lung și te plictisești să te uiți la el. Dacă, așa se pune placa, da? La rezervoarele de apă gheberit. Așa se pune, așa o pun eu. Voi dacă o puneți în alt fel, nu aveți decât. Bine, hai până data viitoare, toate cele bune.